Bună seara, domnilor, și dacă mi-este permis, o mică glumă. Mi-amintesc de Moțu Pitiș, Florian Pitiș, care spunea: bună seara, doamnelor, bună seara, domnilor, bună seara tuturor. Acum, cred că merge, nu? Și mergea și atunci. Acum, din ce în ce mai mult merge, din păcate. Ne bucurăm și eu și Violeta. Eu voi vorbi astăzi la plural. Și atunci se subînțelege că vorbesc în numele și al meu și al Violetei. Vreau să mulțumesc de la început, ca să nu uit, celor care ne-au ajutat la această carte și care ne-au ajutat și financiar, dar care ne-au ajutat și cu gânduri și cu niște sfaturi. Și din fericire au fost mulți. Au fost mulți oameni care am descoperit în acești 6 ani jumătate că putem conta pe ajutorul lor la o adică. În primul rând, mulțumim Refill, doamnei Valerica Leonte. Nu cred că a venit. Dânsa mi-a spus că e posibil să întârzi, avea o ședință importantă la firmă astăzi. Datorită dânsei, datorită Refill-ului, noi n-am mai trebuit să batem pe la uși. Tipografia ne-a asigurat-o Refill și mulțumim frumos. De asemenea, mulțumim Fundației Vorel și, nu întâmplător, cele două firme au fost anunțate de la început. Fundația Vorel și Refill sunt cele două firme care au ajutat tot timpul teatrul și festivalul de teatru. Acest lucru l-am subliniat și în carte, veți vedea acolo. De asemenea, mulțumim Asociației Culturale Arte.ro. Toată ziua aveam în cap altceva, astăzi am zis bine. Mulțumim Cristinei Petrariu, președinta acestei asociații. Ajutorul a fost mare și binevenit. Mircea Zaharia, un om jurnalist și profesionist de teatru de cea mai înaltă calitate. Răspunsul dumnealui: nici mama nu m-a lăudat așa, dar ai dreptate. Acesta este Mircea Zaharia. Îi mulțumim foarte mult, ne-a ajutat foarte mult cu această carte. Vreau să zic că această carte noi am terminat-o cam acum un an și domnul Bălănescu, prezent de față, îi spusesem, pe dânsul anunțasem că o să scoatem cartea, că a mai durat încă un an de zile, din aprilie de anul trecut, pentru că domnul Zaharia a zis că e mult balast aici, prin text. Și după ce am mai lăsat și noi cartea fără să vrem, vreo 2-3 luni de zile, pentru că ne-am ocupat cu treburile de la serviciu și de acasă, și am reluat textul, am văzut că, într-adevăr, dânsul avea dreptate. Și am considerat, e necesară o discuție cu dumnealui, și am aflat cam ce ar trebui scos. I-am dat dreptate în momentul ăla. Deci, într-adevăr, erau lucruri care nu erau relevante. Nu, își pierduse relevanța pentru că apăruse altele și trebuiau scoase. Noi, la început, când ne-am apucat, acum 6 ani jumătate de carte, am luat orice informație, totul, cum vorba domnului Zaharie, am pus cu lopata. Am adunat tot ce se putea aduna pentru că nu știam unde o să ajungem și nu știam ce informații vom avea nevoie. Acum, spre final, vine și finalul. Cred că nu m-am dus prea mult. Poate v-ați întrebat ce rol au aceste afișe. Sunt afișe la care eu țin mult. Unul dintre ele, primul de acolo, este de la festival, de la un spectacol cu Ștefan Iordache și Mitică Popescu. Un spectacol, cei care l-au văzut, cred că sunt de acord cu mine, fenomenal. Din spectacole mari din festival, iar celelalte două sunt afișe de la Teatrul Tineretului. Cel din mijloc este sufletul meu. Soția l-a găsit la Andicariat pe 5 lei. Deci uitați-vă ce lucru se va cumpăra cu 5 lei. Este afișul primului spectacol pe care l-am văzut eu la Teatrul Tineretului. În seara domnului Wild. Mă luase de mână doamna la dirigentă. Îmi pare rău că sănătatea nu i-a permis să fie aici. Era prietenă bună de familie cu familia Nicoară, stăteau pe același parier, vorba de doamna Cucu, doamna Victorița Cucu. Și domnul Nicoară, atunci director, avea o regulă. Nu știu dacă ceilalți directori au păstrat-o, dar cât a fost domnul Nicoară director și în al doilea mandat, s-a păstrat acea regulă. Loja numărul 6 era loja directorului. Directorul își putea aduce invitați pentru loja respectivă. Ei bine, într-o zi din 1987, nu mi-aduc aminte,
interesantă. Eu am fost oaspetele acelei loje, pentru că doamna dirigintă făcuse o înțelegere cu domnul Nicoară să aducă 4 elevi ai clasei dumneei la teatru. Unul din cei 4, știu că au fost refere, nu mi-aduc aminte cine, știu că a fost fascinat că am intrat în holul teatrului, nu intrasem în viața mea. A fost fascinat că am văzut sala de spectacole din lojă. Deci prima dată eu am văzut spectacol din lojă. Și după aia am fost fascinat de ce am văzut pe scenă. Vreau să vă zic, nu știu dacă nu se poate vedea, distribuția era tot la început, era o mea venise la Piatra de un an, de doi, Oana Pedea, Maia Morcăștă, Claudiu Istodor, Bogdan Gheorghiu, mai era domnul Genescu în distribuție, Maria Filimon, actori mari ai Teatrului Tineretului și actori mari ai țării, pe care le-am văzut la primul spectacol. De-aia am ținut să aduc acest afiș și de-aia fac acest mic omagiu doamnei mele dirigintă, care m-a dus la teatru. Mai sunt profesor din sală, prin sală, și cred că și dumneavoastră au făcut același lucru. Este doamna Vais, care cu siguranță a adus elevi la teatru și la concerte. Cu siguranță asta. Vă mulțumesc, doamnă dirigintă, o să vadă probabil în înregistrare, și vă mulțumesc tuturor profesorilor care faceți aceste gesturi. Acum, ca să echilibrăm și noi. Începând cu anul 1986, pe când eram elev în clasa a 6-a, la școala gimnazială, numărul 4 din Piatra Neamț, și domnia sa venea și ne aducea bilete în clasă, mie și colegilor mei. Și așa am văzut cele mai frumoase spectacole pe care mi le puteam închipui vreodată că există. Bună seara, domnule Wild, sunt Diana și Pepelea, 7 hohote de râs, acești îngeri triști, sau inegalabilul Rur. O reverență și alese mulțumiri domnului Ioan Teodorescu. Se aici cu mine, ce este foarte bine să vă invită. Vreau să vă mulțumesc foarte mult. Stimați invitați, noi am scris această carte în calitate de jurnaliști îndrăgostiți pentru totdeauna de istoria fascinantă a teatrului Tineretului. Am investit multă muncă, multă pasiune și mult suflet în cele peste 450 de pagini ale cărții. Vă prețuim foarte mult și vă mulțumim că ați venit la această lansare de carte. Sunt de bucuros că vă revăd, după atâta pandemie și după atâta suferință și frică, iată revinul împreună, sărbătorind o carte, o carte care are merite deosebite, îmi produce o deosebită bucurie, pentru că arată foarte frumos, este o carte împlinită, este o carte care aduce un album cu foarte multe imagine. Este dedicat unui eveniment important, eveniment esențial pentru viața culturală din județul Neamț, Festivalul de Teatru, devenit Festivalul Internațional de Teatru după 90, și în sfârșit pentru cei doi autori, care nu sunt nici ei ocazional, ci sunt doi autori încercați în publicistică și care își dau măsura valorii lor în această carte. Deci am toate motivele să-i felicit și să le spun că împlinesc un gând mai vechi al nostru de a contribui la istoriografia culturală a județului Neamț, la memoria culturală a județului Neamț, definitiv, pentru că de asta este vorba, și recuperând într-un fel sau altul tradiția. Despre tradiție îmi propun să mai vorbesc. Figura pe care a făcut-o Festivalul de Teatru de la începutul lui a fost Festivalul de Teatru pentru Tineret și a vrut neapărat să fie al tineretului, un festival al teatrelor de tineret. Vreau să vă spun că a fost primul festival din țară înființat, este lucru demn de spus și merită o asemenea monografie, festivalul fiind primul. După el au apărut mai multe festivaluri în țară, iar în clipa de față știți foarte bine că două umbresc foarte tare, cel de la Sibiu și cel de la Craiova, umbresc oarecum festivalul de la Piatra Neamț, care a rămas un festival experimental și un festival dedicat tinerilor. În orice caz,
a trebuit o documentare laborioasă colegilor noștri, cei doi, Valentin Andrei și Violeta Moșu, s-au aplicat, ei, dacă observați la început, se apleacă puțin și asupra istoriografiei locale, recuperează ceva din trecutul orașului Piatra Neamț, fac un mic elogiu istoriei mai secolul XIX-XX al orașului nostru. Dacă festivalul a crescut ca valoare de-a lungul timpului, este o întrebare care trebuie să ne o punem. A crescut în valoare festivalul? Eu spun că s-a reinventat tot timpul pentru a putea supraviețui. Nu este ușor lucru să supraviețuiești în condițiile în care nu ai o finanțare asigurată. Este drama tuturor marilor manifestări culturale, nu numai de azi, ci din totdeauna, care depind financiar într-un anume fel de stăpânii zilei. Au fost mai multe etape de evoluție în devenirea acestui festival. Consider că momentele importante au fost cele din momentul inițial, intervalul, primele ediții au fost o vârstă deosebită. Cu Piatra Neamț au creat o stare teribilă de frumos, de entuziasm cultural. Segmentul acesta inițial al teatrului, nu mai spun de prezența lui la prima ediție a lui Andrei Șerban și a spectacolului Omul cel Bun din Suceava, mă pot lăuda cu faptul că am fost printre primele interviuri care i s-au luat la Andrei Șerban, am luat un interviu care l-am publicat în ziarul Cea Claude, altfel atunci eram în trecere oarecum, în trecere cu colegul Constantin Bostan aici de față și dânsul era student la București și trimitea corespondențe cu actorii care fusese care au debutat la Piatra Neamț. Primele interviuri care au apărut în ziarul Cea Claude cu Florin Piersic, cu Leopoldina Bălănuță, cu alți mari actori care au trecut pe la Piatra Neamț au fost luate de Constantin Bostan. Interviuri masive, interviuri de câte o pagină întreagă în ziarul Cea Claude. Nu era puțin lucru. Viața culturală era un reper în clipa aceea, era un refugiu, mai bine spus. În afară de inițiator, trebuie să știți că mitologia spune că acest festival s-a născut într-un autobuz care venea dintr-un festival de teatru din străinătate, din La Sârg. De la Veneția. Sau de la Veneția, trecând prin Sârg. Și în orice caz, în acel autobuz, de întoarcere acasă, au spus de ce să nu facem, era și domnul Bungheză în mașină, în autobuz, și ceilalți membri ai trupei. Și atunci s-a hotărât să facă toate demersurile pentru festivalul la Piatra Neamț. Ceea ce s-a și întâmplat. Vedeți, mitologia e frumoasă, trebuie reținută și ea. Dintre chipurile deosebite pe care vreau să le menționez acum a fost Valentin Silvestru, în etapa de până în 89, care a ținut foarte mult la acest festival, venea cu o trupă întreagă de la Uniter, se scria foarte mult în toate ziarele și revistele de cultură la ale momentului, precum și George Banu, care ne-a onorat la două ediții. A venit George Banu de la Paris, un mare om de teatru, un mare om de teatru la care ține, un erudit om de teatru, la care merită să ținem în continuare, pentru că și el, la rândul lui, a ținut și iarăși trebuie spus simpozionul care însoțea primele ediții, însoțea festivalul propriu-zis la prima ediție. Printre cei care au vorbit a fost Gabriel Iceanu și George Banu. George Banu a fost și el de la prima ediție în cadrul simpozionului. Sunt lucruri care merită atinse și merită să ne aducem aminte, pentru că orașul acesta a trăit glorii frumoase la viața lui. A urmat în 1969 Festivalul de Teatru. Unul dintre cei care au avut ideea este chiar domnul Gheorghe Bunghez. În 1972 au urmat vacanțele muzicale și legat de stagiune și de vacanțe muzicale, domnul Bunghez spunea odată că stagiunea a născut vacanțele muzicale, iar de la vacanțe muzicale s-a tras după aia Facultatea de Muzică. Facultatea de Muzică care s-a înființat în 1998, în primul an ca și colegiu universitar, iarăși domnul Bunghez n-a fost străin de acea înființare și ar mai fi multe de spus despre domnul Bunghez. Cred că e mai bine să vă dau cuvântul.
Doamnelor, doamnelor, nu repet urma lui Valentin. Dacă la ora aceasta n-am fi fost aici, cu siguranță că eram mulți dintre noi acasă, sau la ora 18, sau la ora 20, și continuăm fie să ne minunăm, fie să ne îngrozim, fie să ne îngrozim de cum rezistă ucrainienii, ne-am fi mirat dacă constatam că nu s-a terminat pandemia și că începe alta foarte curând, că și de ce să nu spunem direct, ne-am fi minunat poate cât de blindată a ajuns insula Șerpilor și multe, multe altele de acest fel. Dar n-am pierdut nimic. Știrile acestea le vom afla și mâine și voi mâine. Astăzi avem bucuria de a participa la o nouă lansare de carte. Nu o carte despre orice, ci o carte despre unele dintre cele mai importante evenimente culturale ale județului Neamț, care nu era cunoscut numai prin bătăi de la Târg, prin podul de la Luțca și prin alte altele, ci era cunoscut și ca loc al desfășurării multor manifestări culturale care au îmbogățit și viața pietrenilor și viața țării. Din punctul acesta de vedere, și regret că nu e și Mircea aici, dar vreau să vă amintesc că vă vom plictisi nu numai eu, ci și domnul Ivescu, care a stat sute de zile ascuns într-o lojă, care a publicat o carte cu acest titlu și care a fost omul care permanent a fost alături cu ceilalți jurnaliști de manifestările de la Piatra. Dar să trecem la festivalul de teatru. Doamnelor și domnilor, în primul rând, pentru mine este o mare bucurie astăzi. Nu pentru ceea ce se scrie în carte despre mine sau despre unele așa zise realizări, ci pentru faptul că această carte, și vorbeam adineaur cu domnul Ivescu, este și foarte frumoasă. Este o carte album. Este o carte album despre festivalul de teatru. Nu vreau să repet ce am spus alte dăți sau am scris. Vreau pur și simplu să vă spun că la cele înșirate adineaure de Valentin ca manifestări culturale, prima care a acreditat orașul Piatra Neamț ca reședință a unor manifestări deosebite în afara județului nostru a fost Festivalul de Teatru.